pachet de Crăciun. Și aveți de Crăciun. De care? De la noi, de la Dumnezeu. Noi i-am adunat prunci și Pune acolo jos, că e grea, o luăm. Și vă dăm și banii ăștia și aveți și vă cumpărați ceva. Doamne ajută! Dumnezeu să vă dai fericiri cât îți trăiești, Doamne. Singură stați aici. Singură. Da? De 24 de ani Nu, lăsați-că. și bolnavă și Paște. Bine. Doamne ajută-vă și Crăciun fericit! Asemenea vă doresc, în tot sufletul. Doamne ajută-vă! Că v-ați gândit pentru mine, Doamne, îmi bucură-vă cât îți trăiești și aveți fericiri. Nu mă fi. Ce-ți? Luați acolo că... Ce că vine nenea la tine? Ce faci? Cum ești? Crăciun fericit! Cum sunteți? Da? Uite, v-am adus niște pachete aici. Da, nu. Nu. Nu, așa prea bine. Uite ce t-am adus aici, de Crăciun. Dar mulțumesc frumos. Bine, să nu te învoabe. Vezi, domnul, ce bine asta? Faceți de mâncare? Da, Pauleacă. Așa, scumpire noastră? Da. Câți ani ai, mă? 5 ani? Asta e fetița mea. Ce vă faceți de mâncare? Domnul părinte, asta e fetița mea. Are un an și 2 luni. Ce vă faceți de mâncare? Păsură. Da? Da, bun. V-am adus aici 2 pachete să aveți la copii, ciulciuri. Foarte frumos, Doamne ajută. Câți copii aveți? 2 fete, nu am nimic. 2 fete? Lasă-te trec. Doamne, ce... Ce faceți, mă? Ce faci? Cum te cheamă? De ce blonde, Cum te cheamă? ce blonde? Micuță. E rușinos. Nu mai am. Uite ce s-am adus aici. Doamne, nu lăsa, dar avem noi. Îți cumperi ceva, bine? Nu Vă fi mulțumim, supărat. dar nu știu că nu, ce... Nu fi supărat. La bărbat? Dar totuși, spuneți-ne de unde sunteți, dacă De la Aleș, de la Aleș. Omul mi se pare cunoscut cu Da. pozele. Și cum te cheamă? De ce pleci? Ți-o fă frică că te lasă mama aici? Mai am una de 7 ani, apoi Da? e la sora mea de când. Mai am o soră. Am îmbrăcat pe om de pe sărăcie. Dar vă Doamne mulțumim ajută-vă, tare Crăciun frumos fericit și să Doamne aveți. ajută. Doamne ajută, dați ceva. Doamne ajută. Nici nu vă cunosc nici pe unul. Dar nu trebuie să cunoșteți. Am văzut aici de tace portocale, suc, orez. Nu mă. Dar nu aveți nepoți, copii? Dar am nepoți, dar chiar am multe dus în Germania. Hai, unde mă duc? Hai până în casă. Intrați-mă o asta. Marce, toate drepturile astea mă cu capul. Câți ani aveți? Dacă să ce stau. 70? Și 5. Mulți înainte. Cred că mai și mare. Puneți-le cu le Noi v-aș fi foarte bine. Unde? Pe până ciros? Acolo, e jos. Sunt morți. Să rămână. La revedere, am tare bani, și Crăciun fericit. Și mașina mea? Bine. Aici dorm copiii? Da, Deci acolo în partea dorm, asta? da, aici dorm eu cu copiii. Dar în ce are fata cu familionul și are și are 2 copii. Aici. Alo, doamne ajută, ce faceți? Să rămână. Am împărțit cu frunții, hai. Singur asta? Da, să facă băiatul. Băiatul, ce face băiatul? Pune acolo. Puneți de un bec. Aici. Aprimeți. Ce faci, mă? Uite, ți-am adus aici un pachet. De dulciuri și mâncare. N-are făcut? Neri.
Hello. Poftim. Plăcere. Da, și aici să Deci, vezi mare. ceva pentru prunc să-i comparați. Ce chiar că n-ai? Lăsăm aici, că nu e acasă. Pune pachetul aici și pune și aici. Pune să-i vadă cumva. După linia bine cu masă. Antonina! Ce faceți? Doamne ajută! Cum sunteți? Putem da televizorul mai încet. Am adus de Crăciun ceva. Stați așa, stai alea. Stai așa și stânga ăsta. N-aveți un bec? Este, dar nu știu de următorul. Țiți! Am mulți ani. N-aveți un bec aici. Hai, vedeți becul. Aprinde becul. Aprinde becul. N-auzi, așa? Că mi-au zis că n-auzi. Dar nu, ce s-a dumneavoastră? Vedem mâncare. Pensia aveți? Pensia Să vă aveți? dau aici să aveți sărbători. Țineți aici. Țineți aici, tante Oța. Să aveți sărbători, bine? Da. Doamne ajută! Doamne ajută-vă și eu! Doamne ajută. Vedeai Dumnezeu sărbători fericite. Și vouă, și vouă! Crăciun fericit și anul fericit să aveți! Nu, fericit. Doamne! Câți ani aveți? Câți ani aveți? 77. 77? Tantina și câți ani aveți? Eu 50. 65 ani tantina. Care? 77. Nu. Nu vor face nimic, Dar ce ați făcut cu mâna? că nu vor. O rup.